să mai filmeze, păi asta o să fie de 3 părți. Păi, probabil ok. Au. Așa. Pa. Trece. Pa. Puf. Hop. Așa. Străi de chei. Bor. Hai. Lasă-mă. Așa. Unu, trei. E ok. Și nu mă lasă pe bor să-mi dau skill-ul, pentru că de pe ăla mă dă jos. Hai numai rapid. Am uitat că nu poate fi de aici. Ok, hai. Ceva, hai repede. Hai. Am ales partea de greșită. Ce bine. Păi, hai înapoi. Cu strongbow. În sfârșit, ceva ok. Și acum nu mai trebuie să mă mai dau jos. Pot merge așa. Pac. Așa. Bun. Așa. Bine. Mă dau jos la următoarea. Pac. Au. Nu. Mori. Am destui bani pentru o poțiune, aș vrea să fie un shop. Nu e un shop. Hei. Parts. Nu, de ce m-am dat jos? Lasă. Pac. Parts. Acum avem 11 parturi. Mai trebuie 9 baterii și 9 parturi. De fapt avem 12 pentru că am gear flower-ul. Deci e bine. Asta. E bun. Hai. Au. Hai. Mori. Odată. Pac. Hai, comentă. Dacă e un... Nu, e doar un merchant. Ok, 1, 4. Aproape mort. Trebuie să mă dau jos. Nu sunt prea bun cu bow, dar bow e bun. Pac. Merge pot. Hai, bor, hai. Își reface viața dacă mergem la următorul chestie. Sniper rifle. Perfect. Hai. 1-5. E bine. Au, pac. Au, pac. E destul de ok dacă mă dau jos. Sperăm că asta e partea corectă. Nope. Și eu mă dau jos. Hai. Unde?
Așa. Am ales partea greșită. Am ales partea greșită. Aoleu, mă dau jos. Pac, pac, pac. Pac, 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 pac. Mor. Pac. Așa. Au. Nu mai lovi. Ha. Așa. Of. Trebuie să mă dau jos. Pac. Așa. Hai. Ce ui. Hai. Energy Stone. Ok. E bun. Și aici e ok. Bun. Hai să vedem cum ne batem cu doi boși. Huh? What? How? What? No. Asta-i haos. Haos. Hai, omoară-l mai repede. Mori. De ce nu mori? Hai, mori. Bun. Acum nu mai trei ani tu. Hai. Nu. Mori. Deci, așa se... Oh, Ironwood și Timber, ok. Energy Stone. Păi, ok. Aoleu. Nu, eu nu mai încerc. Nu mai încerc. Nu. Of. E ok. Da. De ce nu am muzică? Au! Aoleu. Asta. Titli. Pac. Au. Ha. Sau. Zăi, cum am 3 viață? Ok. Buckler. Ia. Au. Iar și-am 3 viață și nu mai pot. Stai. Unde mi-am? Unde mi borul? Am uitat. Nu prea contează. De fapt, hai după el. Pif, pac. Așa. Doi.
Pac. Stai, de ce mă da jos? Au! Nu am apăsat să mă dai jos. Păi mă pot reînvia. Ha! Ha! Au! A, nu! Mori. Jos. Stai. Viață. A. De ce mi s-a pus pe pauză? Ia lasă. Nu, mi-a murit. Nu. Mori. Baterie. Aha. Rainbow. Pac. E destul de ok Flamebow. Îmi place Flamebow. Așa. 2, 3. Scammer, salut, scammer. Aia! Pac. Nu. Oh, eu. Meteo laser gun. De ce așa? Au. De... Stai, ce? Probabil de... Păi, Meteo laser gun și Energy stone. Cred că aici pun stop la partea asta.